Salutare lumea și bine ați găsit la un nou episod. După cum vedeți, ne mai jucăm din nou Minecraft și am mai făcut eu niște torțe pe aici și m-am plimbat și am explorat. What? Am mai găsit și niște fier, de am zis să-l iau acum. De tocmai ce l-am găsit, dar totuși. Se aude. What? S-a auzit un păjajon. Goal. Mă, dar cât de greu se vede, stați un pic. Cred că așa ar fi mai bine, da, așa e mult mai bine. Sper să nu mă pierd pe aici, că ar fi super mega. Acum, cred că o să fac o căsuță, mă refer, care să fie casa mea și nu cred că o să arate deloc bine, dar totuși. Așa, spargem astea, de-abia mai am mâncare, dar o să mănânc. Deja am 9 cărbune. What? Așa. What? Am să doar zana pentru o secundă. Așa. Măcar de data asta. Bă, vorbesc serios, clar, super 100% e ceva pe aici, adică vreo mob. Că se aude și schelete, se aude și de la. What? What? Ah. Ce-o fi lava aici? Habar nu am. Zic să nu astup, că poate o să am nevoie mai încolo de ea. O să o astup, dar o să las să fie acolo, să zic, nu știu să zic. Să dăm pe shift că poate cădem. Asta, așa, și acum așa. Easy. O să mă vină din spate un mob. Abia am aruncat direct în lavă. What? What? Ah. Cred că se blochează un pic acolo. What? What? Nu mergea deloc să mănânc, habar nu ce avea. Domnule Peianjen, ce faci acolo? Hello. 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 Ah! Nu înțeleg de ce... What? Zboară! Nu mi-a dat nimic. Da, nimic. Pe acolo am venit eu, deci o să fac așa. Easy. Cum? Deci nu am... Așa. Și acum așa. Așa. Acum pun asta aici. Asta așa. Și m-am blocat. Alt bloc mai am... Nu folosesc în niciun caz fierul, deci de-aia o să trească acum să sparg piatră. Așa. Acum să ne urcăm aici. Acum din nou aici. Aici, așa am zis. Asta aici. Asta aici. Știi ce? Nu mai contează nimic, las așa. Bună dimineața, să duc.
Hai să ne mai uităm pe undeva, pe unde să ne facem casa. Că nu vreau să fac în deșert. Poate în mesa? Nu. Știu că era mai cam prin colo, era un de ăla, nu junglă. Pisi. Miau. Știu că era vreun de ăsta, dar o savană. Așa, nu... Ia mai sunt. Așa... Bă, asta e, cred că aici e un răvain și nu mai am mâncare. Și n-am nici lemn. Acum merge să mănânc. M-am jucat, am crezut că aici era un răvain. What? Se vede de aici că zici că era un răvain. Wow. Jump. Mă, dacă nu... uite mesa. Ce v-am zis eu? Am știut. Deci dacă mesa e în partea asta, ori pe acolo, ori pe acolo. Ori pe acolo, să zic. Mă știu sigur cum erau puse astea. Dar știu că era clar și de-aia. Dar câte mine sunt, adică gropi, nu știu cum să zic, dar înțelegeți voi, sper de 3 ori. Așa. Și pe aici e tot mesa, what? Acolo e savana. Și știu că era și un sătuc în savană. What? Așa. Ceva interesant pe aici, nu. Hai că cred că o să mai dureze ceva până atunci. Deci de-aia o să pun stop. La filmare mă refer, apropo. Hai că am revenit. După cum vedeți, am făcut aici o mică căsuță. Am făcut-o așa. Și acolo, apropo, a explodat un clip. Aici am făcut ceva foarte ciudat. Da. O să mă duc acum să iau niște lemn, adică fix asta vreau să fac, ca să-mi fac un furnace și niște chestii. Normal că fac chestii. Ceva interesant. Îmi place super mult cum arată pe aici, adică e super mega, super, hiper, mega, hiper fain, pardon. Spargem o bucată. Facem așa, așa, așa. Să mai sparg încă una. Vreau să-mi fac un pickaxe, apropo, pickaxe la mine, un topor. Ca să-mi fac, adică o să-mi fac un topor de fier, așa. Și eu... Pe aici... Bă, dar nu înțeleg de ce îmi scade așa de repede viața. Hai că o să revin mai încolo. Am revenit din nou și am mai făcut niște chestii pe aici. După cum vedeți, am mai pus niște torțe și mai am deloc acum, o să mă duc să-mi fac. Și parcă am mai tăiat un copac. Nu mai știu sigur, stați un pic să mă uit. Nu, n-am tăiat. Să pun și ăsta aici. Și acum să mă duc în căsuță. Apropo, am mai vrut și o vacă, săraca. Acum o să mă culc și după cum vedeți mi-am făcut și toporul. Și cred că cam pe aici o să se sfârșească acest episod. Cel mai tare episod din întreaga lume. Eu nu înțeleg de ce porcii ăștia fac așa ciudat. Deci că sunt niște de aia pillager sau ceva de genul. Sau de ciudat. Ăsta s-a făcut. Așa. What? Asta așa. Și cred că cam atât a fost cu acest episod. Și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!